Vă salut, oameni frumoși! Astăzi am venit în vizită la tantele Nonța. Mulțumesc că m-ați primit. Cu drag întotdeauna. Și bineînțeles că am stat, am mâncat. Acum un pic am curățat masa și am zis că dacă tot am venit, trebuie să o întrebăm ceva, pentru că eu de multe ori sunt curios de anumite chestii, cum era pe vremea aia, și pur și simplu din înțelepciunea noastră și oamenii la fel, vor să știe anumite chestii. Știți ce vreau să vă întreb, tantele Nonța? Eu, acum vreo 20 de ani, stăteam la bloc și eram cumva gen, vecinii erau foarte apropiați. Veneau la noi în casă, își luau sare și așa și eram toți apropiați. Acum eu la Cluj, vă spun sincer, nici nu prea știu vecinii. Știți? Suntem așa mai străini. Și mi se pare că tot așa suntem. Și vreau să vă întreb, cum era pe vremea dumneavoastră? Erau oamenii mai apropiați, vă știați cu vecinii, cu oameni din sat, vă ajutați? Cum era treaba asta de comunitate? Cer și pământ, de atunci și de acum. Adică atunci era cerul? Auzi, atunci oamenii au fost mai sufletiști. Mai sufletiști. Ok. S-au ajutat unul între ceilalți. Într-adevăr, așa a fost. Cooperativă, până să meargă până la cooperativă. Tu dă-mi o ulcea de miere, un pahar de oloi. Da. Că ea mi-ar face și pe mine până mă duc la cooperativă și găzama. Am înțeles. Și să împrumutau. Până miere, sare, oloi, orez. Deci dacă se găta ceva la cineva acasă, venea la vecin să ceară prima dată, nu? Până ca merea să cumpere. Nu ca, dragă, nu mi pui bani în jeb și merg la Oșan. Okay. Atunci era cooperativa. Da, da. Și apoi era deschisă până pe la 12 și după amiază de la 4. Nu, și apoi dacă te apuca criza între, Da. Era mereai la vecina, dar erau oamenii mai buni. Te puteai baza pe ei, nu? Da. Și dacă, de exemplu, nu știu, vă apucați să faceți un gard la casă sau porta, veneau să vă ajute. Păi șogorul, frate meu, vecinul, hai mă și mă ajută că fac gard. Viu. Și veneau. Și veneau. Și apoi femeia, bucătăreasa, găzdoia, Da. țăpa câte o oală de zamă. Mhm. Și le da câte un par de jinar și o umbli de zamă și era ca o atmosferă așa, o Mai prietenoasă? prietenoasă și nu se bârfeau. Nu se bârfeau. Și nu erau așa răci unul de celălalt. Păi, da, dacă v-a ajutat cineva, după aia și dumneavoastră trebuia să mergeți să ajutați, nu? Păi, ca ninta. Nu că după aia nu mai răspundea la telefon. Nu, dar pe era telefon atunci. Nu erau telefoane, dar dacă te strigau să nu-i bagi în seamă. Deci dacă te-a ajutat la făcut gardul, Da. și tu trebuia să mergi să-i ajuți, nu? Și dacă te chema să-i aduci un gard de piatră, că își face poiată sau casă, Da. sau clădește cocheță, că atunci așa era. Păi eu cred că numai de aia îți venea să faci lucruri, că dacă nu făceai lucruri, făceau toți de lângă tine și tu rămâneai mai... Nu te lăsai. Trebuia să-ți îngrijești o țără casa, gardul, să te ajute. O grada. Că da. dacă nu mereai numai tu să-i ajuți și nu te ajuta nimeni. Adică... Păi nu, că dacă te duceai și îl chemai, vinea, își lăsată lucru și vinea. Și cu banii cum era? Îl plătea de când venea, bun, hai ajută-mă să-mi fac porta. Da, Stătea o zi întreagă aici. stătea o zi întreagă. După aia... Bă, nu era cu bani, că lasă că mi-a ajutat și tu pe mine. Okay. Sau dacă îți băgai cu banii, stăteai lângă om, îl ajutai și tu, tu. Adă scânduri, adă cornul, adă... Nu. Atunci altfel a fost. Eu stau și mă gândesc cum a fost atunci și cum e amu. Amu, uite că nu te duci la nimeni. Nu merg la nimeni după împrumut. Nici după bani nu merg. Dar atunci nu-mi dai 200 de lei că nu mi-ajung. Vreau să-mi cumpăr dibol, nu-mi dai 1000 de lei. Da. Că atunci 1.000.000. Nu, 1000 de lei. Cine avea 1000 de lei sau 2000 de lei, păi ăla zice că-i gazdă. Că, nu, oarecum are sursă de vinde sau... Boier. Nu, așa a fost atunci. Și făceați chefuri, nu știu, o spăți sau chefurile, nu le-au făcut chefuri. Da? Nu ca amu. Și cât vă strângeați la un chef? Dar să nu neapărat pentru o nută, așa, un eveniment. Vă strângeați 40 de oameni? Păi nu ne strângem. La chefurile erau când era joc. La noi se făcea joc. La Crăciun, la Paști, la Rusalii, atât a doua duminică se strângea într-o șură aproape tot satul. Adică românii și ungurii își făceau separat. Da. Nu, și merea acolo, care putea și care merea la joc. Deci era un fel de discotecă de acum, nu? Nu, păi asta de-amu-i șemi. Șemi ce înseamnă?
Nimic. Nimic. Și aia mi înseamnă nimic, să ține minte. Nu. Că la discotecă nu-i frumos, nu ne place, numai că într-adevăr nu ne prea cunoaștem. Adică în majoritatea nu ne cunoaștem. Era ca o Amul la discotecă. discotecă mere și să strâmbă care sunt toate felurile și gole până la nodul lui Adam. Da, atunci se duceau mamele cu fetele și ficiorile lua la joc și pe care era plăcea de o fată. Da. Apoi o lua de 2-3 ori și o juca. No, e dragă fata aceea. Dar trebuia să fie din aceeași comunitate, cum ar veni din același sat, putea să vină cineva din alt sat la joc aici sau... Păi să vie jijicani, no, păi vineau, nu prea. Nu prea. Să te măriți, dar pe care fată, nu. Era o țără mai ticată, mai vine câte un ficior din tal sat și o juca și... Și știi ce mă gândeam? Faptul ăsta că erați cumva mai uniți, îți dădea și cumva un sentiment de relaxare că dacă, Doamne, ferpățai ceva, te îmbolnăveai, erau oameni care să te susțină, simțeai chestia asta? Da. Te cotau, vineau seara. Mă duc în povesti că nu se simțește bine, mă duc să-l văd. Grijai de oameni, unul de celălalt. Da, așa a fost. Altă atmosferă. Poți muri că nu te ajută nimeni. Am înțeles. Și asta bănuiesc că te făcea să fii mai plin de viață, mereai la Mai lucru. plin de bucurai viață, mai tare. mai cu suflet, mai cu credință Da, și știai că este Dumnezeu. ok. Aia era. Duminica la biserică, orice aveai, erai la biserică. Ieșeai lumea din biserică, stăteau în povesti acolo, în fața bisericii și povestea, no, tu hai la mine, hai pe o minie, Da. nu știu ce. Am ieșit de la biserică, când ești că ne împinge ore cine și așa o tălchim de ozon perț. Dar după ce să stau? Da. No, după ce să stau? Dar acolo să și vede că s-o răci lumea. Nu, și atunci, nu, ce... Grupuri și mai ales neamurile, Da. știi? No, tu ce ai făcut? No, păi vezi că mă duc la sapă săptămâna ce vine, nu faci mie să vii în clacă sau că apoi eu vine și ți-o ajuta și eu sau și odată, nu lasă că mă duc, că nu știu ce și... Am o zi liberă, vin să te ajut. Păi nu era liberă, că tu nu Familia, era serviciu. Da. Atunci era toată lumea... Da, bun, și vreau să vă întreb, de exemplu, v-am spus, eu stau în Cluj și lumea, într-adevăr, am câțiva prieteni, nu zic că n-am prieteni, numai că nu există chestia asta de comunitate, cum erați mai mulți. Ce sfat ne-ați dat nouă, ăstora mai tineri, să avem și noi parte de chestiile alea, de viața aia, de frumusețele de atunci? Păi, nu sunteți după vremea aceea. Da, Știi cum e vorba aia, nu-i după vremea bogilor. da, ok, No. nu știam vorba. Voi, servus și bem o cafea, ce ai făcut la serviciu, nu știu ce. Nu comunicați, nu vă cotați. Deci să-l suni pe un prieten, Nu să-l suni, servus, ce faci, cum ești, bine, nu bine. Să te duci să-l vizitezi, și nu numai să stai cu el în povesti. și nu numai când e un eveniment. Și așa să-l văd dacă e bine. Da, Nu? peste săptămână, Da. ce faci, vreau să viu până la tine. Și dacă te-ai dus la el, ori el o vine la tine, nu că i-ai pus un pahar de apă sau ai stat în povești și ai pus o pungă de flori să cloncăiască. La noi să o mine, ia, tu am făcut prăjitură, ia, tu Da. mânci 2 sarmale, hai tu mâncă că am băgat cu urechi, hai la mine pe o mine că am băgat cu urechi. No, dar voi faceți de este în oraș. Nu prea facem, dar poate, uitați, deci eu trebuie să văd două lucruri de aici. Unu, să am prăjituri prin casă, Păi să ai prăjituri, să am ceva prin casă de serviciu. să ai ceva în casă, păi atunci tare dragostea. Vezi că ne întâlnim, nu vii să mergem să mâncăm la restaurantul cu tare. Păi mă duc și mânc și singură. Nu? Da, nu. Nu, așa-i. Și apoi dacă te duci și îl ominești, apoi zice, mă, atunci eu când să mă revanșez? Am înțeles. Îți multe. Să forma o relație. Da, să forma o era relație. o relație. Într-adevăr, uitați, și acum recunosc că din majoritatea prietenilor îi sunt în momentul în care am nevoie de ei, poate, și nu îi sun să văd cum îi, să simtă și el că eu sunt alături de el. Da. Și, nu, deci, unul, fac să am ceva prin casă, puteți să veniți la mine în vizită, și doi, la mână, o să sun prieten, să văd cum îs și să mă duc în vizită pe la ei sau Da. să ne întâlnim. Nu numai telefonul și la revedere. Am vorbit cu el la telefon, e bine. Da, Dar du-te și vezi-l. da.
Că și Scriptura scrie, vizitează bolnavul, Da. cercetează. Dar pe voi ce cerceteți? Poate că eu... Păi nu, că noi poate dacă facem chestia asta, poate să fim mai uniți, poate să ne simțim mai apropiați de oamenii ăștia care ne E prieteni. greu de adus înapoi. Da. Lumea nu-i mai care au fost. Nu-i mai. Nu să vizitează, dar spui cu ce? Cu telefoanele. Dar hai la el acasă, că oricine are ceva. Și dacă mergi și cumperi din oraș și o pui acolo pe masă cu o dragoste, cu așa, și îl vezi pe om că Să bucură. și tu să-l servești din suflet. Da, da. Nu, aia e dragoste și aia e legare de oaltă și uniți. Tantele anunță nouă. Acum eu și Vațanul promit că săptămâna viitoare o să aleg 2 prieteni la care o să-i sun și o să mă auto-invit la ei acasă, să le fac o vizită și vă recomand și voi să faceți treaba asta. Poate, nu știu. Numai așa se poate face să și mai buni și să mai... și trebuie să răbdăm. Deci să răbdăm, adică chiar dacă ceva ne deranjează la un prieten al nostru, să nu ne punem împotriva lui. Să nu ne pui, să zici alesa lui, știi? Da. Și tu Să nu-i le iei- judeci. și tu să le iei pe altă cale și să-i dai pace. Dacă poți să-i dai un sfat bun, să-i dai, dacă nu, lasă-l în plata Domnului, că trebuie să-ți alegi cu cine să culegi. Deci de judecat putem judeca toți. Da. Ideea e să fim înțelegători, că toți suntem diferiți, fiecare are nebunile lui și poate noi nu le știm, nu? Exact. Și atunci ce mai bine să mergi să vizitezi, dar nu mergi să vizitezi să-i zici, vezi că ai greșit, vezi ce faci. Nu să-i dea, păi nu mi-a plăcut, că nu te-ai comportat așa sau nu. Păi și acolo când eram noi, păi și dacă îți greșești, îți zice, păi bătrânii, sfatul bătrânilor, tu, păi n-ai făcut bine, păi tu nu așa, măi, luai în sus și te mustrai, dar nu te supărai. Da, da. Mi-a spus o vorbă bună. Și muierile mereu una la cealaltă. Tu cum ai făcut aceea? Tu cum ai făcut? Dar nu că tu l-ai așez de oco și ca mine nu știi nimeni. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Cât trăiești, tot înveți. Da, nu le știi pe toate niciodată. Niciodată nu le știi. Te duci la una și vezi că frământă sau face oarece sau are un lucru cosă sau face jerseu sau dantelă și de-ale. Și dacă te uiți așa cu coada, nici tu, eu n-am făcut așa. Și vii acasă, dar nu zici nimic. Și ai luat un lucru bun. Da? Așa încet, de la dacă pe un om Și de la un prost și ei găsești ceva bun. găsești ceva bun. Da, Pe cuvânt, nu. da, am înțeles. Lumea a fost atunci tare cum să cade, altfel de oameni. S-au înțeles, nu s-au jignit, dacă... Erau mai răbdători. Da. Da. Vă mulțumesc foarte mult că ne-ați ascultat. A fost Tantele Nuța. Vă mulțumesc că v-ați deschis în fața noastră. Și eu Să știți vă în continuare că mulțumesc. sunt foarte mulți oameni care vă salută, vă iubesc. Că ăsta e cuvântul, vă iubesc și zice, îmi scriu mulți, da, tu îi spui ce ți-a înscris ție. I-ai spus că mi dor de ea și nu știu ce. Și să știți că foarte multă lume de-abia așteaptă să pui un clip cum îi și dacă nu pui clip, măcar zâm că e bine. Și, sper să ajungă de toată Eu energia le de... mulțumesc și le spui că mă duc spre bine, cum am fost, nu doresc la nimeni, dar până voi gândești că ies din cazul care a fost. Dați seama că ne bucurăm, adică să stați pe aproape că o să urmeze multe filmuri cu Tantele Nuța pentru că informă, e cea mai bună actriță posibilă. Dați un like la clipul ăsta, v-am pupat și spuneți-mi acolo dacă o să mergeți până asta în vizită la vreun prieten. Numai bine!